Tata jegă pentru colindat, gata, nu, tu ne-a dat un colac feliat. Asta e pentru Lenoș. Dacă nu dimineața te trezești și nu ai puterii, tot da. Da, stați, stați. Că ți-am mai am. Și nu întreb. Am ușit și-a făcut un rest pe depsați și ți-aduc și nu întreb. Eu ți-aduc un trecinie împletit din mâna noastră și făcut din făina noastră. Așa, asta e colac. Da, și o rodi în grădina noastră, dar de casă. Cu de-alea nu știu. Stați colindători și mă ascultați! La noi, când se primește colacul, salduiește și povestea colacului mai înveți. Ascultați-mă. Stați colindători și mă ascultați! Că e când am umblat și-am colindat, Dumnezeu ne-a ajutat. De o lună, de o săptămână, mai vârtos ca la seară bună. Că și jupânul gazdă, de departe văzându-ne, cu drag așteptându-ne, cu porțile deschise, cu mesele întinse, cu colaș pe dânsele. E, dar nici colacul ăsta nu-i cum nouă ni se pare, altul are, altul n-are, altul nu-l poate duce de mare. Că și jupânul gazdă, când funzor la cântători, se treză cu ochii zgâiți, cu tipa între dinți, pe de-o parte se scărtinea, pe cealaltă mai rău îl mânca. Văzut că plugul nu-i gata, luă potangul de băboliță, grindeiul din colniță, de duce ochi box, strânsă plugul la un loc, cu roțile de bădic să nu stea niciun pic. Intră poicioa dumnisale și scoasă 12 boi băurei, la cornii arginței, la copii de copiței, prinsă plugul după ei. Și marsă în câmpul lung, în câmpul lat, în câmpul lupilat, unde tot omul are de arat. Acolo jupânul gazda arab, tă cruciș și curmeziș. Ba mai mult cruciș decât curmeziș. Braz de neagră brăzda, grâu roșu semâna, grâu roșu și băbat cum Dumnezeu ni l-a dat. Ploaia ploie, grâu crește, soarele lucea, grâu se coce. Acolo jupânul gazdă nu merea până la luna, la săptămână, la anul, la jumătate, când mere tot omul la lui bucate. Când fu la bucate, la jupânul gazdă, bine ei se împărut de ele. Era un spic ca vrabia și în pai ca trestia. Și-a cămar să acasă la lui dragă jupâneasă și dădu cu clopul masă. Ei, ce e face dragă jupâneasă? Hai să învățăm și noi pe alții, nu tot alții pe noi. Și-a cămasă la târg și gotară dăși pe ceate de fete și de ficiori, cu niște seceri când ligățeale mai mari să stai jeștile cu ele. Marsără cu ele la grâu și îl tăiară, îl făcură din paie znop, din znop claie și îl scoasă la față de arie. L-a dusă la curțile dumnisale și făcu înaltul stogului cât înaltul cerului și grosul stogului cât grosul pământului. Când văzut treaba asta, jupânul gazdă cotă doi meșteri mari, doi meșteri cu două lemne hodolemne cu grumat de piele între ele. Cine a ști să și le facă, tot în os să și le baje. Numai eu și gazda ba. Unul amenința cu cel mai vârtos, da. Grâu în sus, bura și napoltica. E, dar nici colacul ăsta nu s-a făcut cu nouă sau vouă, vi se pare. Jupâneasa gazdă stâmpă șanțul și hârâindu-se cu câinii pân gardul. Că se ridică de pe vatră și ni-l aleasă, ni-l dreasă și la moară îl dusă. E la moară l-a dusă și în postavă îl pusă. Cu pumnii îl pumnea, cu pălnile îl pălnea și în cuptor îl azvârlă. Din cuptorul scoase și îl puse în fața noastră pe masă. Ei, dacă te ploi ploietru, cât e nei insulo, cât e păsăr ciocatul, dar tă bine l-o ales dalba jupâneasă, cum să alege dalba primăvară, cu când verzi și izvoare reci. Așa se aleagă și Dumnezeu în împărăția celui pe jupânii gazdă. Să trăiască gazda, măi!